frate că am apărut din nou cu un video care o să-ți facă tare rău. Poate că e gameplay, poate tutorial sau poate un show la care râzi demențial. Iar dacă tot te uiți, apasă și tu pe like și nu mă deranjezi dacă dai și un subscribe. Poate că ești distrat și nu asculti ce îți spun, dar mai bine fii atent și game-ul bun. Tengo nu. Bine, primul episod. Da. Hai băi, West, vezi. M-auziți? Taci. Dacă m-auziți într-un da. Dar vezi călare ai. Pac. Merem cu calasul. Dar îl făceam pe Alex, bă, dacă nu venea ăla. Care Alex mă făceai, mă? Bă, eu plecasem de acolo, bă, prostule. Copil, copac, banană, palmier. Te-a plăcut, da. Fix la cap i-am dat. Mamă, fundarule. Ăla e Alex, nu? Nu? Frate, ăștia pot să știu. Deci de la Tero majoritatea toți au ai, mă. Du-te dracu! Vest, minerul. What the fuck? Vest ăla 20 are. M-a furat! Vest și minerul. M-au umilit. Ce-a venit frăsul pe ăla? US 20. Vă anunțăm că acesta este un... Un act patriotic. Nu mă. O chestie de amuzament. Nu vrem înjurături. Vine doar la adresa lui Vlad. Și alu ai Wolfie pe nume Alex care stă în pleaș la păsturada euforiei. Fix, cred că nimeni nu stă pe lângă mine, prostule. Nu zici și așa. Deci stă în pleaș și am praf în vacă, să știți. Fix, îi doare în cur de unde stau. Bă, ce prost ești, vezi? Cum ce praf sunt ăștia de la Tero, bă, toți ăștia de la Tero sunt atât de praf. Cine vorbea? Wow, ăsta, Vest și minerul au ai mă. Numai eu cu Alex nu suntem codați. Da, numai noi nu ce suntem sunt? codați. Ia, bagă-te odată la spectator să stai pe... Du-te să năcău, Mati! Ce are? Deci, unde-i Leo? Sână, mersi! Deci nu mai pot eu de codul tău. Bă, uite-l cum dă-ce, uite-l! Lasă-aș bornau în cur. Deci acest video e să vă arătăm cât toți codații de pe cameră. Du-te, bă, fraier, refilmez, putu eu, YouTube, bă! I-ai bănuți imediat când postez pe YouTube. Nu, cât sunt acolo. Fraierica cu puțulic, te-am văzut, fraiere. Bă, du-te argă tu, Mati! Bă, mai știi zi, bă, Pe miner. Alex sau Leo, unde sunt ăștia? Serios, mă? Serios? Mamă, dar ce fail a fost faza. Dar nu mai muriți, bă, și voi atât de mult. Dar ce să fac? Ne batem joc, prostule, nu vrem să jucăm ca lumea. Să joc contra sânăcă ăla. De vreau să jucați cât de ca lumea. Da, fix. Oaaaa, luai flash de la albu. Dar ce, este și de la negru sau cum? Sperăm să... Aaaa, fraier! Bă, care mi-a furat? Aaaa, fraiere! Ești acasă. Ești acasă? Pac, Vlade, fraiere! Ce fură ăla chilu? Pac, fraiere! Bă, ce mai speriat? Ești acasă să fiu. Tendo, nu. Pac, fraiere! Tugu. Au, mă. Alex, cred că va muri. Am bomba, nu. Nu, nici eu nu am. Vezi muri. Uite, sus! Vei muri, Leo. Ce-am zis? Hai că, era aproape unul plin în zid. Văd. Mai are 3. Alex, mai are 3. Uuuu! Mai are 3.
și stă cu AVP-ul. Da, mă, dar chiar așa că ne ies direct în cap. Păi da, acolo stai cu AVP-ul, mă. Las, Codoi, las. Opa! A, ce am pierdut Minerul nu mai pe... pot de inimă. Ce vezi? Da, ne... Aaaa! Vlăgut? Bă, mai era unul în partea aia, în Ăla a puii mei. plecat Ba, era acolo. Știu, păi dar după a plecat, că m-am întâlnit cu el și se ducea. Păi și venea prin spatele meu. Acum, măcar îi dă nu. Că na. Solo cu doi. Bă, gata să fim civilizați, bine? La Da, ce și vă faci, Alex? Tem. Vreau să mă bat la Teru. Bă, gata să fim civilizați. Să fim, ba nu este rău. Carter. Să fim bă, să fim civilizați. Civilizați. Să fim civilizați. Să fim civilizați, bine? Să nu mai țipăm ca urolacii, ca copiii beți după o lună. Mă la canto. Nu, chiar atunci a ieșit unul. Mamă, dacă trăgeam cu o secundă mai repede, Da, a ieșit. Șampania ei, da, cum să crezi? Aaaa! Bă, dă încolo de treabă, unul era sus, doi Bă, acolo. sunteți toți acolo. Ce puteam să fac? Aaaa, m-a furat! Bă, dăm kill-ul, bă! Paul, pe Vlad și pe Teo. Teo, bă, ce-ai cu Teo, mă, din clasa mea, mă, ce-ai cu... Mamă, ce fodor, fodoi. Unde e? Și că la... un... Mamă, ce fodă. Hai să vezi ce fodă. Că ai dus acolo. M-a văzut. Arr, Mr. Laba. Bă, Leo a făcut kill și eu nu. Nu-mi place mapa asta. Decât dacă sunt la Tero, că mă pun în ea. Hai, mă, uite ce prost e Octav. Las că-i foarte bun. Da, foarte bun. Mama, eu cu 2 și ha, suntem singuri, bă, care m-a făcut pe Doamne, feresc. Frească Dumnezeu, frească Dumnezeu. Freacă Dumnezeu, Ce e așa freacă. bun Octav? Uite-l. Hai zici și așa. O, bă, că eu glumeam. Dacă moare aici... Sunt bun, bă, se doresc. Bă, minerul nu-i, bă, nu minerul nu-i s-a scor, ești nebun? Ce mă? Da, 21 cu 9, fain miner. Bă, ești nebun. Unde, bă, că mie nu mi arată? Miner. Minerul are, e la Tero primul. Mie nu mi-l arată, mi-arată că tu ești primul, de la Tero cu 0. Ce tare. Cred că vă arată vouă, așa. Bă, nu vedeam nici pe nimeni. Nu pot să cred, ce bag. Bă, dar nu-l văd. Nu v-am puii mei, bă, ăștia. Decât tu mai ești tare. Te-am iubit, mami, și că te iubesc. Și bă, tine tare. Care e aici? Care e aici? Doamna măi, lai, tarara, ra, Cine e ale tarara. care doi să lase codul? Nimeni. Da. De-aia nimeni. Da. Deci m-am dus pe un server Bă, vină înapoi, bă. și direct m-a luat la banuri, așa. M-a luat la jucători și după aia la banuri. Da, lasă, mă duc aici. Mă duc pe dincolo. Ce și-a prostul ăsta, uite, prostul Eu mă ăsta. duc cu Octav. Oh, what the fuck, erau toți 4, mă. Erați 5. Hai, Octav, du-te! Hai, Bogdan, fut ei. Bă, ce fură, Ce Octav! fut ei? Bă, nu-i nimeni aici. Nu-i nimeni aici. Unde e Alex? Nu știu, da. Vrei să zic? Da. Taci că mănânci tu urechi. Da, nu-i pe Bă! acolo. Atâta zic, Leo, nu-i pe acolo. Deci e pe aici. Pe undeva până înăuntru, dar nu știu unde, că nu văd. Suge o ceapă. Păi da, oricum, eu cred că ești înăuntru. Că de văzut nu pot să te văd. Cum dracu? Octav. O, de la Leo, de Leo, aruncă-te, mă, mai bine, că ritmul ăsta... Așa. Frere. Leo, ține te la bombă să o iei? Foc, mă, nu mai ai timp, fui. Rahat, Fache bum, fache bum, Ale fache că vine bum. bă și la noi, că noi suntem 5, voi sunteți 8. No.
SNH, fac du. Mă dore capul, bă. Bă, veniți cu trotineta. Haide, cine vrea? Bă, veniți la mașină. Nu vreau. Păi voi sunteți amândoi contra mea, bă, Zlăduțu și Leo. What the fuck? Ei, eu te-am luat. Bă, dar nu crezi că sunteți cam mulți contra noi? Nu se poate de Uite, astea. sus acolo pe toți îi vede. Eu i-am dat. 5, care câștigă? 1. Da, mă, se vede care a câștigat. Bă, mi-a furat kill-ul! Stea să mărine ca cu spune. Hai, mă, nu și de data asta! Iar m-a scos din Hunter! Hai de capul meu, calculator! Wow! Ce l-am luat pe Codoi. Codoi? Cocodoi? Flash. Hai bă, și la noi. Nu se poate de astea. Sărăcia de care ești tu, Alex. Uuu! Da, joacă și tu mai bine, mai fi atât de prost. Codoi ăla. Joacă bine? Codoi, mă! Codoi, suntem la doar noi doi. Hai, mă! Reclama aia la pentru. Acum sunt pe plus cu prietenii. Aia, asta e ultima partidă. De unde știu? Ăsta va fi un episod special și mă piși pe sunetul tău de Counter. Stai că acum l-am oprit. Deșteaptă. Bă, te scot din confă. Cu mine? Da. Bă, mă aștepta să vin și o tură. Nu. Ce mă fura, bă. O cică ce mă fura, mă. M-a furat, bă, m-a furat. Cine te-a Dar furat? nu știu de ce vorbesc cu accentul ăsta. Îmi place. O să l-a Bă! furat. LOL, putar! Cam atât a fost pentru episodul de astăzi. Dacă v-a plăcut,